Geneza, capitolul 29. Iacov la Laban. Iacov a pornit la drum și s-a dus în țara celor ce locuiesc la răsărit. S-a uitat înainte și iată că pe câmp era o fântână și lângă ea erau 3 turme de oi care se odihneau. Căci la fântâna aceasta obișnuiau ciobanii să-și adapte turmele și piatra de pe gura fântânii era mare. Toate turmele se sângeau acolo, ciobanii prăbuleau piatra de pe gura fântânii, adăpau turmele și apoi puneau piatra iarăși la loc pe gura fântânii. Iacov a zis păstorilor: fraților, de unde sunteți? Din Haran, au răspuns ei. El a zis: cunoașteți pe Laban, fiul lui Nahor? Îl cunoaștem, i-au răspuns ei. El a zis: este sănătos? Sănătos, au răspuns ei. Și tocmai atunci venea Rahela, fata lui, cu oile. El a zis: iată, soarele este încă sus și prea devreme ca să strângeți vitele. Adăpați oile, apoi duceți-vă și pașteți-le iarăși. Ei au răspuns: nu putem până nu se vor strânge toate turmele, atunci se prăvălește piatra de pe gura fântânii și vom adăpa oile. Pe când le vorbea el încă, veni Rahela cu oile tatălui său, căci ea le păzea. Când a văzut Iacov pe Rahela, fata lui Laban, fratele mamei sale, și turma lui Laban, fratele mamei sale, s-a apropiat, a prăvălit piatra de pe gura fântânii și a adăpat turma lui Laban, fratele mamei sale. Apoi Iacov a sărutat pe Rahela și a început să plângă tare. Iacov a spus Rahele că este rudă cu tatăl ei, că este fiul de Rebecca, și i-a dat fuga de a spus tatălui său. Cum a auzit Laban de Iacov, fiul surorii sale, i-a alergat înainte, l-a îmbrățișat, l-a sărutat și l-a dus în casă. Iacov a istorisit lui Laban toate cele întâmplate și Laban i-a zis: cu adevărat, tu ești os din oasele mele și carne din carnea mea. Iacov a stat la Laban o lună. Lea și Rahela. Apoi Laban a zis lui Iacov: fiindcă ești rudă cu mine să-mi slujești oare degeaba, spune-mi ce simbrie vrei. Laban însă avea 2 fete, cea mai mare se numea Lea și cea mai mică Rahela. Lea avea ochii slabi, dar Rahela era frumoasă la statură și mândră la față. Iacov iubea pe Rahela și a zis: îți voi sluji 7 ani pentru Rahela, fata ta cea mai mică. Și Laban a răspuns: mai bine să-ți dau ție decât să o dau altuia, rămâi la mine. Astfel Iacov a slujit 7 ani pentru Rahela și anii aceștia i s-au părut ca vreo câteva zile, pentru că o iubea. În urmă, Iacov a zis lui Laban: dă-mi nevasta, că mi s-a împlinit sorocul ca să intru la ea. Laban a adunat pe toți oamenii locului și a făcut un ospăț. Seara a luat pe fiica sa Lea și a dus-o la Iacov, care s-a culcat cu ea. Și Laban a dat ca roaba fetei sale Lea pe roaba sa Zilpa. A doua zi dimineața, iată că era la Lea. Atunci Iacov a zis lui Laban: ce mi-ai făcut? Nu ți-am slujit eu oare pentru Rahela? Pentru ce m-ai înșelat? Laban a răspuns: în locul acesta nu e obicei să se dea cea mai tânără înaintea celei mai mari. Isprăvește săptămâna cu aceasta și îți vom da și pe cealaltă pentru slujba pe care o vei mai face la mine alți 7 ani. Iacov a făcut așa și a isprăvit săptămâna cu Lea. Apoi Laban i-a dat de nevastă pe fiica sa Rahela. Și Laban a dat ca roaba fetei sale Rahela pe roaba sa Bilha. Iacov a intrat și la Rahela, pe care o iubea mai mult decât Lea, și a mai slujit la Laban alți 7 ani. Copiii făcuți lui Iacov de Lea. Domnul a văzut că Lea nu era iubită și a făcut-o să aibă copii, pe când Rahela era stearpă. Lea a rămas însărcinată și a născut un fiu, căruia a pus numele Ruben, căci a zis ea: Domnul a văzut mâhnirea mea și acum bărbatul meu are să mă iubească negreșit. A rămas iarăși însărcinată și a născut un fiu și ea a zis: Domnul a auzit că nu eram iubită și mi-a dat și pe acesta, de aceea i-a pus numele Simeon. Iar a rămas însărcinată și a născut un fiu și a zis: de data aceasta bărbatul meu se va alipi de mine, căci am născut 3 fii, de aceea i-a pus numele Levi. A rămas iarăși însărcinată și a născut un fiu și a zis: de data aceasta voi lăuda pe Domnul, de aceea a pus numele Iuda și a încetat să mai nască. Geneza, capitolul 30. Copiii lui Iacov. Când a văzut Rahela că nu face copiii lui Iacov, a pismuit pe sora sa și a zis lui Iacov: dă un copii ori mor. Iacov s-a mâniat pe Rahela și a zis: sunt eu oare în locul lui Dumnezeu care te-a oprit să ai copii? Ea a zis: iată roaba mea Bilha, culcă-te cu ea ca să nască pe genunchii mei și să am și eu copii prin ea. Și i-a dat de nevastă pe roaba ei Bilha și Iacov s-a culcat cu ea. Bilha a rămas însărcinată și a născut lui Iacov un fiu. Rahela a zis: mi-a făcut Dumnezeu dreptate, mi-a auzit glasul și mi-a dăruit un fiu, de aceea a pus numele Dan. Bilha, roaba Rahelei, a rămas iar însărcinată și a născut lui Iacov un al doilea fiu. Rahela a zis: am luptat cu Dumnezeu împotriva surorii mele și am biruit, de aceea a pus numele Neftali.
Când a văzut Lea că nu mai naște, a luat pe roaba sa Zilpa și a dat-o lui Iacov de nevastă. Zilpa, roaba Leii, a născut lui Iacov un fiu, cu noroc a zis Lia, de aceea i-a pus numele Gad. Zilpa, roaba Leii, a născut un al doilea fiu lui Iacov. Ce fericită sunt, a zis Lea, căci femeile mă vor numi fericite, de aceea i-a pus numele Asher. Ruben a ieșit odată afară pe vremea seceratului grâului și a găsit mandrogre pe câmp. Le-a dus mamei sale Lea. Atunci Rahel a zis Lei, dă-mi te rog din mandrogrele fiului tău. Ea i-a răspuns, nu ți ajunge că mi-ai luat bărbatul, de vrei să iei și mandrogele fiului meu? Și Rahel a zis, ei bine, poate să se culce cu tine noaptea aceasta pentru mandrogele fiului tău. Seara, pe când se întorcea Iacov de la câmp, Lea i-a ieșit înainte și a zis, la mine ai să vii că te-am cumpărat cu mandrogele fiului meu și în noaptea aceasta s-a culcat cu ea. Dumnezeu a ascultat pe Lea, care a rămas însărcinată și a născut lui Iacov al cincelea fiu. Lea a zis, m-a răsplătit Dumnezeu pentru că am dat bărbatului meu pe roaba mea. De aceea am pus numele ei Sahar. Lea a rămas iarăși însărcinată și a născut un al șaselea fiu lui Iacov. Lea a zis, frumos, dar mi-a dat Dumnezeu, de data aceasta bărbatul meu va locui cu mine, căci am născut 6 fii, de aceea i-a pus numele Zabulon. În urmă, a născut o fată care i-a pus numele Dina. Dumnezeu și-a adus aminte de Rahel și a ascultat-o și a făcut-o să aibă copii. Ea a rămas însărcinată și a născut un fiu și a zis, mi-a luat Dumnezeu o cara. Și i-a pus numele Iosif, zicând, Domnul să-mi adauge un fiu. Îmbogățirea lui Iacov. După ce a născut Rahela pe Iosif, Iacov a zis lui Laban, lasă-mă să plec ca să mă duc acasă în țara mea. Dă-mi nevestele și copiii pentru care ți-am slujit și voi pleca, fiindcă știi ce slujbă ți-am făcut. Laban a zis, dacă am căpătat trecerea înaintea ta, mă izăbovește, văd bine că Domnul m-a binecuvântat din pricina ta, hotărăște-mi simbiria ta și ți-o voi da. Iacov i-a răspuns, știi cum ți-am slujit și cum ți-am propășit vitele cu mine, căci puținul pe care l-aveai înainte de venirea mea a crescut mult și Domnul te-a binecuvântat ori încotro am mers eu. Acum, când am să muncesc și pentru casa mea. Laban a zis, ce să-ți dau? Și Iacov a răspuns, să nu-mi dai nimic. Dacă te învoiești cu ce-ți voi spune, îți voi paște turma și mai departe și o voi păzi. Azi am să trec prin toată turma ta, am să pun deoparte din orice miel sein și pestrițe, orice miel negru și din capre tot ce este pestriț și sein. Aceasta să fie simria mea. Iată cum se va dovedi cinstea mea de acum încolo când ai să vii, să vezi simbiria, tot ce va fi sein și pestriț între capre negru, între miei și vei găsi la mine să fie socotit ca furat. Laban a zis, bine, fie așa cum ai zis. În aceea zi a pus deoparte țapi, bălțați și pestriți, toate caprele senine și pestrițe, toate acelea ce aveau alb pe ele și toți miei care erau negri le-a dat în mâinile fiilor săi. Apoi a pus o depărtare de 3 zile de drum între el și Iacov. Iacov păștea celelalte oi ale lui Laban. Iacov a luat nuiele verzi de plop, de migdal, de platan, a despuiat de pe ele fâșii de coajă și a făcut să se vadă albeața care era pe nuiele. Apoi a pus nuielele pe care le despuiase de coajă în jigheaburi, în adăpători, sub ochii oilor care veneau să bea, că atunci vor veni să bea, să zălmisească. Oile zălmiseau uitându-se la nuielele și făceau miei bălțiți și seini și pestriți. Iacov despărțea miei acestea și abătea fețele oilor din turma lui Laban către cele senine și bălțate. Și a făcut astfel turme deosebite pe care nu le-a împreunat cu turma lui Laban. Ori de câte ori se înfierbântau oile cele mai tari, Iacov punea nuiele în șgheaburi sub ochii oilor, ca ele să zămisească uitându-se la nuiele. Când oile erau slabe, nu puneau nuielele, așa că cele slabe erau pentru Laban, iar cele tari pentru Iacov. Omul acesta s-a îmbogățit astfel din ce în ce mai mult. A avut multe turme, robi și roabe, cămile și măgari.